Am tot încercat să setez lumina, dar văd că tot așa puternic bate. Da, na. Eu sper că o să mă auziți și așa, nu cred că o să fie acesta un impediment. Bun, păi, practic, acesta este primul videoclip. O să începem o serie de videoclipuri în care o să discutăm despre intrarea în UK începând cu 1 ianuarie 2021, după Brexit. Deoarece, după cum știți, Regatul Unit a părăsit Uniunea Europeană. Înainte să începem, vreau să-ți prezint 3 termeni pe care trebuie să-i știi ca să înțelegi exact ceea ce o să discutăm pe parcursul acestor videoclipuri. 1. UK este prescurtarea de la United Kingdom, tradus în limba română, Regatul Unit. Acest regat cuprinde Irlanda de Nord și Marea Britanie, care la rândul ei include Anglia, Scoția și Țara Galilor. 2. EU este prescurtarea EU este prescurtarea de la European Union, iar în limba română se notează cu UE și înseamnă Uniunea Europeană. Și 3. EEA este prescurtarea de la European Economic Area și România face parte din EEA și din EU, termeni pe care îi voi folosi în acest videoclip. Salutare tuturor! Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și ofer ajutor gratuit în privința actelor tuturor românilor aflați în Anglia, în Marea Britanie, în UK, în United Kingdom, în Regatul Unit, cum vreți voi să-i spuneți. În unele videoclipuri vorbesc mai mult decât ar trebui, sunt mai lungi uneori, deoarece le creez în așa fel încât să le înțeleagă cât mai mulți români. Încerc să vorbesc pe înțelesul tuturor. După cum am spus deja, acesta este primul videoclip din seria de videoclipuri pe care o să o creez despre intrarea în UK în anul 2021, iar pe parcursul acestor videoclipuri o să afli informații despre actele necesare pentru a intra în UK începând cu anul 2021, ce trebuie să faci ca să poți începe să lucrezi în UK în anul 2021, cât plătești pentru viză ca să poți veni să lucrezi în UK, cum obții viză pentru student, cum obții NINO în 2021, conducerea vehiculelor și asigurări, recunoașterea diplomelor, calificărilor tale în UK, sistemul de sănătate în UK, călătoriile în scop de afaceri în UK, școlari și grupuri de școlari care doresc să viziteze UK, intrarea în UK cu bunuri personale și comerciale și controlarea banilor cash atunci când călătoriți. Informațiile pe care eu le ofer prin aceste videoclipuri vreau să știți că sunt preluate direct din sursă oficială de pe site-ul lui. Mereu fac greșeli și pierd timp. Sunt luate direct de pe site-ul guvernului gov.uk. Dar ce să zic, pot să greșesc, sunt și eu om, n-am pe nimeni care să-mi șoptească în cască. Dacă cumva am înțeles ceva greșit sau ofer vreo informație eronată, vă rog să îmi scrieți în comentarii ca să știe oricine va intra să vadă această serie de videoclipuri. Actele necesare pentru intrarea în UK în anul 2021. Dacă ești cetățean al Uniunii Europene sau mai exact dacă ești român, poți intra în UK pentru vacanțe sau excursii fără să îți trebuiască viză. Poți să folosești un pașaport care să fie valabil pe toată perioada vizitei tale. Dacă, de exemplu, vrei să vii în UK pe data de 10 iunie, iar pașaportul tău expiră pe data de 13 iunie, în acest caz nu te încadrezi în termenii lor. Deci pașaportul trebuie să fie valabil pe toată perioada șederii tale în UK. În schimb, dacă vrei să intri în UK pe bază de buletin, începând cu data de 1 octombrie 2021, vei putea să faci acest lucru decât dacă deții unul dintre următoarele documente: Settled sau Pre-Settled Status,
Family Permit, Frontier Worker Permit, S2 Healthcare Visitor, Swiss Service Provider. Deci, ca să înțelegi perfect, dacă ești român și nu deții unul dintre documentele acestea pe care le-am menționat, poți să intri în UK pe bază de buletin doar până la data de, că am și uitat deja, 1 octombrie 2021. De 1 octombrie. După această dată, românii și alți cetățeni ai Uniunii Europene care nu au un astfel de document nu vor mai putea să intre în UK decât pe bază de pașaport. Și dacă ai un astfel de document, ești boier. Poți să intri în UK pe bază de buletin cu un astfel de document până cel puțin la data de 31 decembrie 2025. Oricum, eu recomand tuturor să vă faceți pașaport biometric, acel pașaport unde puneți amprenta. Atenție! Informațiile pe care le-am oferit până în acest punct sunt referitoare la excursii și vizite pe termen scurt în UK și nu puteți să folosiți niciun alt tip de document în afară de cele pe care le-am menționat până aici. Ce trebuie să faci ca să poți să vii și să lucrezi legal în UK? Sau ce condiții trebuie să îndeplinești ca să poți lucra legal în UK? Pentru că poate sunt români care au fost în UK înainte de data de 31 decembrie, iar aceștia doar trebuie să îndeplinească anumite condiții, să facă demersurile necesare. Am de prezentat la acest subiect două situații. Situația numărul 1 este pentru românii care s-au aflat în UK înainte de data de 31 decembrie. Dacă ești român și ai fost în UK înainte de 31 decembrie 2020 și ai obținut un statut de pre-settle status sau settle status, ai obținut rezidență prin acea schemă numită EU Settlement Scheme, dacă ești un astfel de român, poți să intri în UK, după cum am spus deja, pe bază de buletin, poți să intri în UK până la data de cel puțin 31 decembrie 2025. De asemenea, ca să poți lucra legal, vei avea nevoie de NINO și o să abordăm acest subiect. Dacă ai fost în UK înainte de data de 31 decembrie 2021 și nu ți-ai aplicat pentru rezidență, ești foarte norocos. Am creat un material de 35 de minute în care am explicat pas cu pas cum se aplică pentru rezidență. Este materialul de aici și o să găsești un link și în descrierea acestui videoclip direct către articolul de pe site, unde vei putea să găsești toate informațiile de care ai nevoie. Și a doua situație, dacă ești cetățean al Uniunii Europene sau dacă ești român și nu ai fost în UK înainte de 31 decembrie 2020 sau din anumite motive nu ai reușit să obții rezidență, să ai și tu un status de pre-settle status sau settle status prin schema EU Settlement Scheme, dacă ai întâmpinat probleme și nu ai rezidență, în acest caz va trebui să aplici pentru viză dacă vrei să vii și să lucrezi în UK pentru mai mult de 6 luni. Acest tip de viză este numită Skilled Worker Visa. Este legat de acel sistem de puncte, probabil ați auzit deja la știri, acel sistem de puncte pentru cetățenii Uniunii Europene care trebuie să acumuleze 70 de puncte. Ca să poți să aplici pentru această viză, trebuie să demonstrezi 3 lucruri. Că ai o ofertă de muncă, că angajatorul te va plăti cu salariu minim pentru calificarea ta și că vorbești limba engleză la un nivel B1, incluzând, desigur, și nivelele A1 și A2. Cu această viză ai șansa să stai în UK până la 5 ani, după care trebuie să o extinzi. Acesta a fost primul episod. În următorul episod o să îți arăt exact cum poți să intri, să accesezi site-ul, îți arăt vizual cum poți să accesezi site-ul guvernului și să aplici pentru această viză.
Dacă ți-a plăcut acest videoclip, apasă, te rog, butonul like, abonează-te la acest canal dacă vrei să primești notificări gratuite. Pe măsură ce voi posta aceste videoclipuri, te abonezi gratuit și primești notificare de fiecare dată când încarc un videoclip nou. Și distribuie acest videoclip pentru toți românii, lasă-i pe români să afle că există un proiect unic, un proiect gratuit pentru educația românilor din Anglia în privința actelor. Îți mulțumesc pentru atenție, ne vedem în următorul episod. Până atunci îți doresc mult succes în tot ceea ce faci și nu uita să zâmbești!